Hei, sunt eu și astăzi ne jucăm iarăși încă un episod din Anchet. Acum am dat volumul la joc să nu se mai audă pe multe, pentru că în celălalt episod pe care l-am făcut nu s-a auzit chiar nimic, pentru că sonorul acestui joc este foarte, foarte ridicat. Îmi puteți lăsa în comentarii dacă vreți în timpul jocului când mă joc, nu acum când fac intro-ul sau ceva de genul, să las să cânte muzica, că eu vreau să vorbesc și în mijlocul jocului, dar nu pot să mă aud din cauza muzicii. Și am mai stat eu off camera și am făcut o pisică. Îmi place foarte mult și ne vom juca cu ea. Ok, deci am aflat că poți să te duci și la ea să vezi ce face, să o mângâi, să-i dai mâncare. La mâncare. Da, se îngrașă foarte tare. Hai să vedem când o îngrășăm foarte tare. Gata, aici doarme și chestia astea. Aici o mângâi. Am îngrășat-o. Și aici îi arunci cu jucăria să o prindă. Și ți-o dă înapoi, da. Dar acum ne vom juca pe clasic sau pe... O să ne jucăm pe zen. Da. Oh my god, era să pic. Papagão não sai. Papagão não sai. Na. Am început și eu să cânt. Doamne ferește. Goodbye everyone. Bye again. Nu murim multă. Gata, mă duc. Graviata aia. Ce tare. Am dat din greșeală peste ceva. Na, asta e. Sorry, am dat din greșeală peste ceva. Na. Deci nu cred că s-a auzit, da, na. Nu, da. M-am pus. Nu trebuie ul. Ai de slide. Da, nu știu să nu mă judecați. Nu-mi place să fac. Bop. Eu zic bop. Să mă... Da.
și gen ceva. Sorry pentru reclamă. Dar mai ce să-i faci, n-am zis eu intrigare. Scuzați-mă, dar acum voi muri pentru că vreau să zic și altă mapă. Bă, nu mă lasă să mor, gata, moară, nu? Ok. Vreau să joc și... Gata, dispare când jocul ăsta, trebuie să facă. O să jucăm pe Cat Nine. Vedem ce care ea. E verde. Băi, deci asta e Cat Nine. Așa se numește. O, doamne! Nici măcar nu zis asta. Pentru că nu mă jucat înainte. Adică nu cel mai mare fan, dar am început să-mi place Nyan Cat. Nyan Cat! Asta ce înseamnă? Să merge invers. Ok, hai. Sper să mă aud. Să cum aude video la bine, că nu vreau să țin până mi-ai eu microfon. Deci am văzut și ăsta. Vreau să facem niște misiuni. Nu-mi place asta, că nu știu de despre mine. E bun, nu știu de despre mine. Da, nu cred că să facem misiuni. Ce să fac rost cu ele? Am magazin. Dar mi-a luat eu o masă cu mi se pare și vreau să jucăm pe ea. Poate să văd ce mapă era, că nu știu ce World. Dar, să știu pe care am luat ceva de Halloween. Dar nu știu. Uite, mai nu am văzut-o. Singurul de asta. Hai că dați telefon, tâmpit. Ok. Ia să o mapă de Halloween. Chiar de Halloween la mult. Vreau să mor. Nu mă vede, dar o să te să mor. Oda. Okay. Am ajuns. Băi, nu știu să stai vreun super Nyan sau vreo rachetă ca să zbor și o pune. Știu că mi-am luat aia, dar na, asta e viața. Și cam aici se termină videoclipul. Bye!